Baruane, de Tudor Arghezi. Ce semeț erai odinioară, dragul meu, de n-ai mai fi fost. Și ce mojic, ce mitocan, ce bădăran, nu te mai recunosc. Parcă în hainele tale a intrat alt om și parcă celălalt a plecat în pielea goală pe undeva prin ceruri, o iad. Botul nu-ți mai e așa gros, fălcile ți-s mai puțin dolofane și ai început, Doamne, să și surâzi cu buzele alea groase șterse de un soare. Ceafa ți s-a mai tras, gușa s-a mai moderat, burta caută un relief mai aproape de spinare. Nici părțile de dindărât nu mai sunt atât de expresiv dominante de desubtul croielii scurte. Cred că nu mai e dimineața patru cafele cu lapte, o halcă de șuncă și opt prăjituri cu care ți-ai pus din nou în funcțiune intestinul gros, anemiat de răbdări prăjite. Te umplusești bine până la râgâială. Ți-aduce aminte ce sfrijit erai pe când erai sărac și cum ne pălmuia căutătura ta ațățată după ce te-ai procopsit? Îndopat cu bunurile mele, nu-ți mai dam de nas și ți s-a părut că eram pus pe lume ca să slujesc mădularele tale, burții, gușii, sacului și dăsagilor tăi. Ăsta era rostul meu. A trebuit să-l aflu de la tine, flămândule, roșcovanule, boboșatule, omflatule. Mi-ai împuțit salteaua pe care te-am culcat, mi-ai murdărit apa din care ai băut și cu care te-ai spălat. Picioarele tale se scăldau în olt și mirosea până la calafat, nobilă spurcăciune. Ia uzi, vrea să-mi fie stăpân și să slugăresc la mațele lui, eu care nu m-am băgat rândaș nici la boierul meu. Vrea trei părți și din văzduhul meu ca să răsufle în răcoarea mea numai el. Lasă-mă să-mi aleg stăpânul care-l vreau eu, dacă trebuie să mă robesc. Nu să mă ia la jug și bici, înșfăcat de ceafă, cine poftește. Uită-te, mă, la mine, baroane, să ne desfacem hârtiile amândoi. Eu, zapisul și hrisoavele mele, scrise pe cojoc, și tu zdrențele tale. Scrie pe ale tale Radu, nu scrie. Scrie Ștefan, nu scrie. Scrie Mihai, scrie Vlad, scrie Matei, nu! Păi ce scrie pe cârpele tale? Degete șterse de sânge? Mi-a ieșit o floare în grădină, ca o pasăre roșie rotată cu miezul de aur. Ai prihănit-o. Ți-ai pus labele pe ea și s-a uscat. Mi-a dat spicul în țarină cât hulubul și mi l-ai rupt. Mi-ai luat poamele din livadă cu carul și te-ai dus cu el. Ți-ai pus spliscul cu 10.000 de nări pe stânca izvoarelor mele și le-ai sorbit din adânc și le-ai secat. Mocirlă și bale rămân după tine în munți și secetă galbenă pustie în șes. Și din toate păsările cu graiuri cântătoare îmi lași cârdurile de ciori. Încep să tremuri acum, căzătură. Așa s-a întâmplat cu toți câți au umblat să-mi fure binele ce mi l-a dat Dumnezeu. Te-ai cam subțiat și învinețit, obrazul ți-a intrat în gură, gulerul ți-a căzut pe gât ca un cerc de putină uscată. Dacă te mai usuci nițel, o să-ți adune doagele de pe jos. Ce floacă plouată în capul tău, ce mustață pleoștită, ce ochi fleșcăiți. Parcă ești un șoarece scos din apă.
fiartă, de coadă, baroane.